Salutare, dragi prieteni! În acest videoclip vom face fațe la telefon. Decât că așa am eu mă apucă să că nu mai știu când se zice în telefon așa. Și vom face fațe la telefon. Haideți să începem. Revin. Ok, sper să răspundă. Bună ziua! Hello! Cine sunteți? Veți tigaie de limano? Nu. Ok, salut! Ce-ai, mă? Vă doare capul meu, duce pastilă? Nu. Hai, pa! Pa. Ok, din păcate acest număr nu știu ce a făcut. Sună la alt număr. Abonatul la Pelat are telefonul închis sau nu se află în area de acoperire a rețelei mobile. Vă rog, reveniți. Ok, nu răspunde acest număr, căutăm altul. Bună? Se rămânea? Nu sunt bătrână. Bună? Cine sunteți? Nu te cunosc. Pe nici eu. Vreți să fim prieteni? Ești mică? Câți ani ai? Am 4 ani și 2 luni. Pa! Pa! Și cam atât cu acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și să vă abonați. Deci, pa! Facem și partea a doua.